transmis soției mele multă sănătate, să fie iubită în continuare de copii și de mine, după cei 42 de ani de căsnicie, să le mulțumesc fetelor mele, Laura și Loredana, și nu în ultimul rând să-i mulțumesc nepotului meu, Eduard Mihai, care a împlinit frumoasa vârstă de 18 ani, fiind un copil ascultător, un copil care ne face cinste familiei și doresc multă fericire, dragoste, alături de prietena lui și de colegii lui și de cei care sunt în preajma lui. Acum o lună am împlinit 50 de ani de căsnicie și o căsnicie reușită. Ne simțim foarte bine, ne ajutăm unul pe celălalt. N-am avut probleme în acest an niciodată. Doresc și celorlalți și tinerilor să aibă o căsnicie ca a noastră. Fără probleme, fără certuri mari, fără... Iubim nepoții, iubim copiii, ei ne iubesc pe noi. Secretul e să nu jignești. Ai apucat să jignești prima dată, după aceea e ușor. Nu mai poți să revii. Jignim pe cineva, rămâi cu această pată care eu n-am putut să o suport. În special o femeie, să o jignești sau să o agresezi, sau mi se pare inadmisibil, sincer. Ce v-a plăcut la soția dumneavoastră când ați întâlnit-o, înainte să devină soție? Oho, totul, verticalitatea, era... Cum să spun? Nu mergeam ca acum așa... De la început m-a dat gata, în câteva luni de zile am și rezolvat problema, în 71. Mă gândesc acum la multe mări și mărioare, dar una singură în sufletul meu, care ea o să înțeleagă, că o iubesc mult, mult, mult de tot. Vă pup! Îți mulțumesc că existi în viața mea și pentru copilul frumos pe care îl avem și te iubesc! Vreau să le mulțumesc părinților mei pentru tot ceea ce au făcut până acum pentru mine și că mă susțin. Întotdeauna au fost alături de mine, chiar dacă am mai greșit, m-au iertat și le mulțumesc pentru tot ceea ce mi oferă zi de zi. Iubita mea, Julieta, te iubesc mult și doresc multă, multă sănătate și te aștept cu nerăbdare să vii acasă. Îi mulțumesc în principal mamă mie pentru că m-a susținut până acum și a fost mereu lângă mine, m-a ajutat și financiar și sentimental, chiar e o persoană și nu mai în cazul meu. Iubiți-vă mamele, atât pot să zic.